Hei, salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Razor Black, iar astăzi o să vă arăt cum să puneți un link în descrierea canalului tău. Deoarece anumiți YouTuber sau anumiți oameni nu știu la ora actuală să pună, m-am gândit, hai să fac și eu pentru cei care se uită la mine, să le arăt și lor cum se pune un video în descriere. Canal, habar n-am, nu mă interesează. Bun. Pentru primul și primul rând, ca să puteți pune un link în descriere, trebuie să intrăm pe acel video pe care dorim să-l punem în descriere. Așteptăm puțin. Bun. După ce am intrat pe YouTube, dăm la video-ul ăla pe care l-am văzut actual, pe care dorim să-l și punem. Uite, eu, de exemplu, aș vrea să-l pun pe ăsta. Nu trebuie să mă uit la el, nu nimica. Nu este cine știe ce greutate să faci. Sunt că pui un link. Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Rust. Punem stop. Dă-mă la o parte. Mă doare în cur. Bun. Iar după aceea, când vă arată așa, apăsați pe imagine și o să vă arate chestiile astea. Acolo o să... După alea 3 puncte și plusul ăla, vedeți o săgeată care arată spre dreapta. Apăsați pe ea. Nu știu de ce sunt cam grăbit, dar mă rog. Bun, și o să vă arate chestiile astea. Unde puteți să trimiteți pe WhatsApp, Hangout, Gmail, Google+, Bluetooth, mesaje, SnapTube. Doar cine are SnapTube. Acum voi trebuie să dați pe copiați linkul pe acele două foi. Și just să vă scrie copiat. Nu băgați aia, înseamnă că este de la SnapTube. Puteți observa. Bun. Acum, stați, ce fac mă? Acum dăm video-ul ăsta la o parte. Intrăm la noi. Stați așa mai întâi să intru eu la mine pe la un video, ca să nu vedeți adresa de e-mail. Bun, acum sunt la mine pe videouri. Astea două la imnul razerilor și hackerilor și armata română. Să zic că eu aș vrea să pun acel canal pe primul, adică imnul razerilor și hackerilor. Bun, apăsăm pe acele 3 punctulețe de la video și o să ne arate așa. Voi va trebui să dați pe editează. Vă arată chestia asta în descriere, apăsați aici, lăsați un rând liber, scrieți, scrieți linkul, sau cum vreți voi, mă rog, iar după aceea, va trebui să țineți apăsat aici și să vă arate inserați. Bun, apăsați pe inserați și o să vă arate chestia asta. Bun, dacă după aceea, stați așa, eu nu vreau să pun. Hai mă, lasă-mă. După aceea, eu șterg asta că nu vreau să pun, da. După, apăsați pe acea săgeată care arată tot în dreapta, de sus acolo unde scrie editați videoclipul, ca să vi se încarce, să vi se salveze. Bun, iar după aceea o să vă fie dat canalul mai presus, videoul acolo și da. Bun, pentru cei care nu știți chestii anumite, puteți să-mi scrieți jos în comentarii, iar o să vă arăt diferite chestii, cum să vă puneți multe chestii pe YouTube sau pentru telefonul vostru. Dar vreau să vă rog ceva. Încă nu m-am gândit ce poză de profil să-mi pun. De fapt, nu poză de profil, poză așa la telefon, care arată mult mai mișto. Asta, care când dau așa apare chestia asta jos.
Iar celelalte imagini de fundal, cele din telefon, mai este asta. Asta. Dar hai mai bine să le luăm pe numere. Actuala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, hai de capul meu câte sunt. 14. Asta este așa. 15. Sau la cât eram. What the fuck asta cu mine? Mă rog. 16. Nu știu ce căcat facem. Și penultima, asta care când pui o muzică o să se ridice chestiile alea. Mă scuzați că am făcut așa, dar sunt cam răgușit. Și asta, ultima, care tot nu știu ce fucking face, dar nu știu, ea și rămâne totuși la poza mea. Bun, cam atât a fost pentru acest episod. Am aici niște jocuri și voi puteți să-mi spuneți mie care dintre ele vreți să facem în afară de ăsta. Dacă vreți serii cu Max Hackerul de Minecraft pe Survival Parkour sau PvP sau Skywars, îmi puteți scrie în comentarii și o să vă răspund și eu dacă vreți. Dacă mai vreți să continuăm și cu muzică sau cum vreți voi, scrieți-mi în comentarii. Cam atât a fost pentru acest episod. Ne revedem data viitoare cu ceea ce doriți voi. Eu am fost Razor Black. Nu uitați să apeși butonul de like, să te abonezi. Pa, pa!